Bună, dragilor, sunt atât de încântată. Deci, am o nouă păpușă Ever After High. Să o primim în ring și în casă cu niște îmbrățișări călduroase. Bine, imediat după ce iese din hârtie. Pe Ceres Hood. Da, fiica lui Scufița Roșie și Lupul cel Rău. Da, stupid, s-au căsătorit. Aici este Ceres. Este una dintre păpușile mele preferate. Bineînțeles, eu sunt păpușa preferată lui Madeline. Lui Ruby. Da, ea este. Da, de asta am luat-o și prima. Pentru că o ador. În fine. Da, aici este numele ei. Aici pe spate scrie, dar nu în română, deci nu mă bag. Și nici în engleză. Aici sunt Hunter și Ashlyn. Îmi plac foarte mult și de ei. Îmi place foarte mult de ei. Raven, pe care și-a luat-o surioara mea. Și Blondilax. Blondilax nu prea îmi place. Acum să o desfacem și să o primim cu aplauze și îmbrățișări. Stați un pic să o deschid. Oh, ce fericită sunt! Da, ne-am reîntors, am desfăcut-o. Prima dată o să vă arăt suportul. Este cu sigla Ever After High. Este negru aici jos și aici este transparent. Da. Are peria de păr tot neagră. Un coșuleț. Da. Și Ceres Hood. Da, păpușa în sine. Este superbă. Super, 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 superbă. Este senzațională. Are niște pantofi foarte drăguți. Așa, cu stil genul ei. Are niște colanți. Da. O rochiță cu un fel de curea mai groasă în talie și cu niște brelocuri agățate. Un colier care e tot așa foarte drăguț. O pelerină care nu știu de ce este udă aici, e pătată. Nu știu. Așa sunt toate. Și are părul foarte fin și mătăsos. Are un machiaj fin. Da, este foarte drăguță. O să ne distrăm pe cinste. Da, mă bucur că am ajuns aici în familia asta. Și acum sora mea este lângă mine, deci să vă arăt și pe Raven. Raven. Este păpușa ei. Noi două suntem cele mai bune prietene! Yes! Și eu. Da, și tu și tu. O să ne distrăm împreună. Bine. Stați un pic, fetelor. Trebuie să închei acest video. Bine, bine, te așteptăm la un ceai. Faci tu ceaiul? Desigur, cu ce-l doriți. Eu îl vreau cu fructe de mare. Ce gusturi, Ceres. Eu îl vreau cu înghețat. Nu știu dacă există ceai cu înghețat, dar o să încerc. Și aduc și clătite? Bine, bine, hai, gata, lasă-ne. Da. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog să-mi dați un like. Sunt foarte fericită. A venit mama mea de la Ploiești, se ducea să ia cadou unei prietene, că o să fie ziua ei și m-a surprins, ne-a adus păpușile. Acum nu cred că vă interesează și că pa! Nu uitați să dați un like și să vă abonați.